găsit tuturor! Acum se vorbește mult despre spiritualitate, dar puțin pot explica modul în care ea este exprimată. O persoană cu maturitate spirituală nu poate fi rea, invidioasă, ipocrită, nu se străduiește după bani și putere, nu caută scuze pentru faptele rele comise. Singura dorință a sa este de a aduce bunătate și lumină. Spiritualitatea este natura cea mai înaltă a omului, conștiința, voința și modul său de gândire. El se umple de conținut spiritual în procesul dezvoltării sale, aflându-se în centrul vieții sale reale, aici și acum. Maturitatea spirituală este capacitatea de a înțelege ceea ce se întâmplă. Semnul său este de a distinge prioritățile și de a-ți subordona acțiunile. Realizarea maturității spirituale dă un sentiment de armonie internă și externă și o conexiune cu surse spirituale superioare, o stare de pace. Oamenii au încercat întotdeauna să se îndepărteze de realitate pentru a se ridica mai sus și pentru a experimenta stări înalte de conștiință, dar treptat a devenit clar că este necesar să construim relații corecte, să căutăm mijloace de subzistență potrivite în propria noastră viață și în cea imediată din mediul înconjurător. Spiritualitatea nu este un ideal pe care îl urmăm, ci noi înșine, ca întruchipare directă a acestui ideal. Pe măsură ce atinge maturitatea spirituală, o persoană începe să-și înțeleagă greșelile, iluziile și faptele rele. Devine clar că este imposibil să separi binele și răul, adevărul și eroarea. Când vine înțelegerea, inima este plină de bunătate, dragoste și compasiune. Nu trebuie să imitați pe nimeni, trebuie să vedeți, să învățați și să vă căutați propria cale către adevăr. Dumnezeu este unul și există multe căi pentru El. Deschizându-ne mințile și inimile, învățăm să cunoaștem adevăruri superioare prin evenimentele vieții noastre personale și sociale, prin relații cu ceilalți, prin muncă pentru a schimba lumea. Răbdarea este una dintre caracteristicile înaltei spiritualități. Totul se va întâmpla când condițiile pentru aceasta sunt coapte. Înțelegând această lege a Universului, o persoană cu adevărat spirituală nu va grăbi lucrurile, se va schimba cu gândire și răbdare și ca urmare cei din jurul său se vor schimba. Spiritualitatea este abilitatea de a vedea semnele divinului în toată lumea, de a o dezvolta și întări, astfel încât ca o făclie să transmită oamenilor dragoste și lumină. Înțelegerea vine direct din inimă, face posibilă perceperea a tot ceea ce se întâmplă cu bunătate și compasiune și în ea există o putere imensă de maturitate spirituală, echilibrul nostru spiritual răspândindu-se în întreaga lume. Acum, poate mai detaliat, termenii spiritualitate și dezvoltare spirituală nu au nimic de a face cu religia. Acesta este un indice al gradului de puritate al nostru la toate nivelurile conștiinței, adică nivelul spiritualității depinde în mod direct de cât de prietenoși suntem cu noi înșine. Întrucât mintea noastră materialistă nu ar putea accepta multe aspecte ale învățăturilor ezoterice și filozofice care au ajuns la noi, acest lucru a contribuit la apariția unei științe precum psihologia și, ulterior, ramuri precum psihosomatica și psihologia transpersonală. Aceste direcții ajută din punct de vedere științific să stabilească și să exploreze relația dintre inconștientul nostru și corpul nostru fizic. Curățând treptat ceacrele și corpurile subtile, noi, de fapt,
ne ștergem propriile probleme psihologice acumulate de-a lungul a mulți ani, ceea ce desigur ne face să ne adaptăm mai mult în societate. De asemenea, duce la o calitate a vieții îmbunătățită în toate sensurile și la o sănătate mai bună. O persoană angajată în dezvoltarea sa spirituală, treptat, încetul cu încetul, începe să se elibereze de modelele care îi împiedică viața și, din moment ce este foarte dificil pentru noi să ne schimbăm modul de percepție, în consecință, dezvoltarea spirituală necesită o lungă și treptată revizuire a tuturor aspectelor atitudinii interne și externe față de lume. Adesea, acest proces se întinde nu numai pe mulți ani, ci chiar nu pentru o singură viață și astfel încât să nu uităm de conflictele interne nerezolvate, ni se amintește în mod constant acest lucru cu ajutorul mecanismelor karmei, exprimate în boli și probleme cu care ne ciocnim din când în când. Pe măsură ce devenim mai spirituali, devenim din ce în ce mai conștienți de noi înșine, devenim mai liberi în alegerea propriilor acțiuni, comunicare, realizare de sine, înțelegând tot mai mult unitatea noastră cu lumea din jurul nostru. O libertate mai mare înseamnă o responsabilitate mai mare pentru tot ceea ce facem și pentru toate consecințele a ceea ce facem. În acest context, bolile și problemele nu iau nicio nuanță de ceva extern, rău, dar sunt percepute ca niște pași în dezvoltarea conștiinței de sine. O persoană care și-a dat seama de spiritualitatea sa sau a ajuns la ea, începe să trăiască în armonie cu ea însăși și cu lumea din jur, devine din ce în ce mai reușită și de succes, iubește banii, dar nu depinde de ei, iubește pe altul, dar își permite să rămână aproape de sine însuși. Acest proces nesfârșit se combină foarte ușor cu procesul vieții și realizarea de sine în viață, oferă doar o oarecare ușurință, permițându-vă să vedeți totul în lumina sa adevărată. Te ajută să iei lucrurile de la sine înțelese și să le tratezi pe măsură ce apar. Nu există repere intermediare. Versiunea finală este o persoană extrem de spirituală care este capabilă să se dezvolte fără a suprima sau a interfera cu ceilalți pentru a trăi în lumea lor, fără a impune nimic și a nu fi în război cu nimeni, fără a-și impune părerea și viziunea asupra lumii altora, capabilă să obțină tot ce își dorește din viață.